Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu din Republica Moldova a fost fondată în anul 1945 și este unica instituție de învățământ superior din țară care formează medici și farmaciști de înaltă calificare. Este o universitate cu o bogată experiență și frumoase tradiții, care a reușit să devină una dintre cele mai prestigioase în Republică și recunoscută peste hotare. Facultatea de Medicină este cea mai mare și include 4 specialități. Programul de studii medicină are misiunea de a forma medici pentru Sistemul Național de Sănătate, precum și pentru alte țări. Instruirea se axează nu doar pe transmiterea de cunoștințe, dar și pe formarea de competențe de comunicare cu pacienții și dezvoltarea abilităților, inclusiv la Centrul Universitar de Simulare în Instruire Medicală. Programul de studii Medicina Preventivă pregătește specialiști pentru aplicarea unui management eficient în monitorizarea sănătății publice, prevenirea morbidității populației prin informarea societății și promovarea modului de viață sănătos. La optometrie sunt instruiți specialiști pentru asigurarea asistenței oftalmologice primare prin depistarea viciilor de vedere, evaluarea și corectarea prin prescriere, ajustare, confecționare și adaptare a ochelarilor și a lentilelor de contact. Programul de studii Asistența Medicală Generală are scopul de a forma specialiști licențiați pentru acordarea serviciilor de îngrijire medicală, suport în diagnosticare, tratament și reabilitarea pacienților cu diverse patologii și vârste, promovarea sănătății și educația populației. Facultatea de Stomatologie pregătește specialiști pentru diagnosticul, tratamentul și profilaxia afecțiunilor stomatologice. Studenții își dezvoltă abilitățile practice în Clinica Universitară Stomatologică și în Centrul Stomatologic Universitar, dotate cu utilaj de ultimă generație. Facultatea este acreditată de Consiliul Dentar din California, ce confirmă racordarea programului de studii la standardele internaționale. Facultatea de Farmacie instruiește specialiști pentru sistemul farmaceutic, care studiază procesele de obținere, preparare, păstrare, control, eliberare și evidența medicamentelor și comunicarea în farmacie cu pacienții. La Centrul Farmaceutic Universitar, studenții participă la toate etapele de producere, de control al calității medicamentelor și de realizarea acestora. Viitorii farmaciști își desfășoară stagiile practice la Centrul Științific de Cultivare a Plantelor Medicinale, amplasat într-o zonă ecologică. Programele de studii corespund celor mai înalte standarde de calitate, fapt confirmat de aprecierile experților naționali și internaționali. Cadrele didactice, competente și profesioniste, aplică metode și tehnologii contemporane în învățământul medical și farmaceutic, în testarea cunoștințelor și a abilităților practice. Suportul informațional este asigurat de Biblioteca Științifică Medicală, care oferă un spectru larg de servicii pentru studiu și cercetare. Studenții cu rezultate remarcabile în studii efectuează stagii în universitățile și clinicile medicale de peste hotare prin diverse programe de mobilitate academică. Instituția are o bază tehnico-materială dezvoltată, aule și săli de studii bine amenajate, laboratoare utilate modern, cămine, cantine, complexuri sportive și zone de recreere. Prin excelență, universitatea tinde spre o dezvoltare continuă, care să asigure calitate și performanțe în activitate și integrarea în spațiul mondial de instruire și cercetare. Universitatea de Stat de Medicină și Farmacie Nicolae Testemițanu din Republica Moldova îți creează un viitor sănătos.